Zum Abschluss seines 11-tägigen Deutschlandbesuchs hat der Dalai Lama zu einem Dialog der Religionen aufgerufen. Keine Glaubensrichtung dürfen für sich ein allein... Da, bine, fii atent. Vorbim engleză. Yes. Hello. Ein Programm und dann rechts ab zur Mercedes-Tribüne. Thank you. Dă-te-n Dragster aici, mă. Hai, mă, ce faci? Ok, mai rin carte. Ne-a dat programul. Mercedes. La Mercedes Tribune. Fii atent aici, de carte. Mi-a învățat și Marță. Uite, bă, aici. Da, da. Asta ce-i? Mă arată unde să iei. Uite tribuna, mă, de la Hockenheim, mă. Tribuna oficială. Da, super. În dreapta. Ne bagă pe pistă, picații ăștia. Să-mi bag Nu, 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 ne bagă. Și ieșim. Face bătură. Mercedes Tribune. Mercedes Tribune, thank you. Tocmai suntem invitați la Mercedes Tribune. În loc la Schumacher. Ăsta e programul care l-am primit. 75 de ani. Voles program Formula 1. Da. Am văzut deja. Auzi, mă. De curse, mă. Vezi aici la fiecare 10 metri este câte un după. Ceva este, uite, mă, pista, mă. Da, mă. Cum mai ieșim de aici? Păi cum am intrat? Da. Apoi îți arată, e studii afară, stai aici. Ăsta scaun de ăsta, ria. Elează, mă, tribuna, mă, de la picioarele ei, mă. Uite, mă, este motociclism, este un... Și cred că chiar putem să urcăm în Mercedes Tribune. Bagă aici. Hai, bă, da, liniștește-te. Bă, am emoții deja, mă. Auzi, mă, care emoții, mă. Uite, mă, că e liber, mă. Da, păi e frame, mă. Nu degeaba v-am adus la Hockenheim. Cine v-a adus, mă? V-am adus la Hockenheim. Mulțumesc frumos, Boti. Ești un domn. Deci asta rămâne, mă, și peste 100 de ani. Și asta la ce face? Înregistrarea asta. Moment istoric pentru noi. Tocmai urcăm în tribuna Mercedes. Uite stema de la Hockenheim Ring. Mulțumim frumos tuturor sponsorilor care ne-au ajutat să ajungem până aici. Arătăm și o mașină meseriașă de Ford. Mergem acolo sus? Deci după putem merge. Oare? Sigur. Deci un pas mic pentru omenire, un pas mare pentru noi. Nu fac cascadorii, curse de motociclete. Și pe tine? Dar pe mine mă observ. Am filmat. Da. Da. Hai să ne punem. Hai mă, că aici nu te plouă, nu te ninge. Dar știi unde e linia ăsta, tribuna oficială? Dreapta. Vreau să vă luăm gol? Haideți să fac un post. Momento.
pentru familie, salutări din Hockenheim. Și tu, Botti. Și eu? Păi nu, mă! Da, da. Mulțumim încă o dată lui Natasha că s-a suit la mine în taxi. Super, super, hai să apăsăm un număr, așa că mi-a aruncat. Așa. Agață trebuie. Pauză de o țigară, cică. Mulțumesc frumos, ești un adevărat domn.